Bine te-am găsit! Ce este amânarea pentru tine? Sunt Mariana Stănescu și pentru mine amânarea este decizia conștientă de a nu face un lucru încă. Este decizia conștientă de a nu face încă un lucru pe care știu că ar fi bine să-l fac și dacă l-aș face, m-ar ajuta să mă apropii de visul meu, de planul meu. Când se amână lucrurile, te gândești că într-o zi îl vei face. Și acea zi nu mai vine. Însă, amânarea are un aliat puternic pe care încă este posibil să nu-l conștientizezi. Frica. Am fost educați, atât eu cât și tu, să nu cumva să greșim. Am fost recompensați când făceam ceva corect și am fost pedepsiți când făceam ceva greșit. Nu este așa? Așa că am învățat să ne ferim de greșeală, iar greșeala a devenit mai importantă decât reușita. Frica de a nu greși ajunge uneori să ne ghideze acțiunile. Și nu mai facem nimic din ce este nou, nimic din ce este diferit, pentru că riscăm să greșim. Când este timpul să iei o decizie, o amâni, ca nu cumva să fie o decizie proastă. Și totuși, greșeala e cea mai bună cale să înveți și să schimbi ceva în viața ta. Dacă nu-ți dai voie să faci greșeli, nu progresezi. Rămâi exact acolo unde erai și ieri. Iar atunci când vorbim de frica în afaceri, ne referim la frica de a eșua, de a începe o afacere care mai apoi să se dovedească nerentabilă și în cele din urmă să dăm faliment. Iar când vorbim de faliment, nu ne referim doar la aspectul material, ci și la implicațiile emoționale pe care acest eveniment le poate avea în viața noastră. Pierderea încrederii în sine, gândul la ce vor spune prietenii și familia și, bineînțeles, la vorbele răutăcioase pe care cu siguranță le vom auzi. Și gândul la toate acestea te face să amâni începerea oricărei idei de afacere. Așa că, în momentul în care începi o afacere, într-adevăr, este bine să fii conștientă că poți eșua, însă, la fel de bine să fii conștientă că poți avea succes. Și astfel îți poți asigura viitorul tău financiar și multe altele. Timp de calitate cu familia, concedii fără stres, relații umane frumoase. Așa cum un eșec ne scade stima de sine, așa un succes ne crește încrederea în forțele proprii. Și pentru asta am pentru tine astăzi un exercițiu practic, care cu siguranță te va ajuta să nu mai amâni lucrurile pe care tu le consideri importante și care te vor ajuta în direcția visului tău. Iată povestea care sigur te va inspira. Un om de afaceri a consultat un specialist cum să crească afacerea lui. Specialistul i-a spus că are o soluție, dar să-l plătească după ce pune în practică. Repet, după ce pune în practică următorul exercițiu. Iată ce a spus. Timp de 6 luni, în fiecare dimineață, scrie 6 lucruri pe care le ai de făcut azi. Și apucă-te să-l faci pe primul. Nu treci la următorul până nu l-ai terminat. După care treci la următorul și îl faci pe al doilea. Și nu treci la al treilea până nu îl termini de făcut pe al doilea. După care treci la al treilea și nu faci nimic, absolut nimic, până când nu îl termini pe al treilea. Și așa mai departe. Asta este tot exercițiul. Când ai terminat, te apuci de următorul. Doar când l-ai terminat. Repet, doar când l-ai terminat. Probabil nu vei termina cele 6 lucruri în fiecare zi, însă oricum nu le-ai fi terminat. Și de cele mai multe ori ai fi terminat mai puține sau poate nu ai fi făcut nimic. În plus, ai avea haosul mental
dat de faptul că te-ai apucat de o grămadă de lucruri și nu le-ai dus până la capăt. Pe termen mediu și lung, vei fi mai productiv și eficient dacă vei face acest exercițiu simplu. Asta a fost toată discuția dintre omul de afaceri și consultantul în sfaturi pentru creșterea afacerii. Ce crezi că s-a întâmplat? Sigur bănuiești. După 6 luni, marele om de afaceri l-a sunat pe specialist pentru a-l plăti pentru serviciul făcut cu $25.000, care era o avere. Așa că te provoc și pe tine 6 luni, 6 activități în direcția visului tău. Și peste 6 luni vreau să-mi scrii experiența ta. Vrei să experimentezi acest exercițiu? Gândește-te, valorează $25.000. La mine funcționează. Însă te rog, nu trișa. 6 luni, 6 activități. Însă, atunci când trecem la acțiune, ce crezi tu că contează? Eu cred că atitudinea cu care pleci la drum. Tu ce crezi? Te rog, lasă un mesaj cu părerea ta. Te îmbrățișez cu mult drag și o zi minunată!